Bună seara, gagici! Astăzi o să ne laminăm genele, să ne facem un pic mai sexy, măcar sprâncenele, dacă fețele nu. Răceală cec și tuse și de toate. Da, haideți să ne apucăm să ne facem sprâncenele frumoase. Primul lucru, ne punem banderole să scăpăm de orice fir de păr care ar putea să ne deranjeze. În afară de ce se află aici, mai avem aici încă o cutiuță pe care vreau să văd ce avem și aici. Cred că astea sunt instrucțiunile pe care eu n-am să le citesc pentru că nu. Una bucată cleanser. Asta e wood. Superb, a fost desfăcut și absolut tot ce era înăuntru s-a evaporat. O să folosim un demachiant. Îmi place că sunt efectiv numerătate ca la proști, deci n-ai cum să dai greș. Nu vreau să vă mint, dar știți crema aceea epilatoare de la Vit? Exact ca aia miroase. Deci sunt puțin destul de sceptică pentru că am firul destul de gros și mă gândesc că poate nu o să aibă același efect, dar Doamne ajută. Aparent după ce mi-am aplicat produsul îmi zice să dau forma pe care mi-o doresc sprâncenelor. Au! Iar apoi să le las timp de 30 de secunde. Cred că fac eu bine ce fac, dar revin. Deci că ar trebui să-mi aplic cu o folie. Acum trebuie să stau cu plasticul ăsta undeva la 5-8 minute și revin imediat. Acum zice să aplic numărul 2. Să mai așteptăm încă 5-8 minute. La treaba asta drăguță din Teca Max și mi se pare că hidratează super bine și are o consistență foarte uleioasă, să zic așa. Ok, aproape au trecut cele 8 minuțele. O să ne aplicăm această loțiune, ceva, e un ulei mai exact pentru sprâncene, pentru tărirea elasticității sprâncenelor. Le dăm jos. Arată bine, me gusta. Curățăm. Am zis să filmez un pic și cu camera de spate ca să vadă un pic mai clar. Eu zic că pentru prima dată, nu știu dacă știți, dar eu am o micropigmentare făcută, de asta o sprâncenă arată mai bine decât cealaltă, pentru că nu s-a prins peste tot cum trebuie. Dar arată foarte bine. Sfatul meu, dacă doriți să vă laminați sprâncenele, încercați să nu le tundeți înainte de laminare, pentru că pățiți ce am pățit și eu. Asta arată mai binișor, să zicem, iar asta se vede că e tuns. Am încercat să o ridic cât am putut, dar nu prea a ieșit. Dar ele așa, per total, arată binișor. Voi ce ziceți? Mi-au ieșit bine sau nu? Eu zic că ne vedem în experimentele următoare, să sperăm că nu la fel de răcită. Pupici!